Noi, Asociația Ofițerilor în Rezervă din România, am reușit împreună cu dumnealor să ducem la bun sfârșit această acțiune umanitară, această campanie umanitară și iată că reușim să o finalizăm aici, la Cernăuți, să predăm toate produsele alimentare, dar și produse de îmbrăcăminte groase de iarnă. Cu mult, cu puțin, nu contează. Contează doar implicarea noastră și faptul că noi suntem alături de poporul ucrainean cu puținul care îl avem. Trebuie să le demonstrăm pe mai departe prietenilor noștri că suntem alături de ei, nu-i lăsăm singuri la nevoie și împreună, ajutându-i, vom putea să restabilim ceea ce este normal să se restabilească, respectiv pacea și integritatea teritorială a tuturor statelor, ne ținând cont că sunt mai mici sau mai mari, toate trebuie să ne respectăm, inclusiv Republica Moldova, nu doar Ucraina, dar și acest stat soră. Și eu sper că vom reuși împreună dacă vom fi pe mai departe uniți și vom înțelege că doar ajutându-ne și uniți vom putea să izbăvim această nemiloasă luptă. There is no words to describe how important is your help for us, and really in bad time we understand who is your friend in bad times, and Slava Ucrainii! Ucraina переможе! Ucraina!